Seria Stoicismul, filozofie de viață sau mască. Episodul 9. Stoicismul în relații, între detașare și implicare autentică. Ne temem de intensitate, de apropiere, de a simți prea mult, așa că în relații uneori ne retragem, ne închidem, ne protejăm în tăceri și îi spunem stoicism. Dar nu orice tăcere e înțelepciune și nu orice retragere e echilibru. Uneori e frică, e rana de abandon, e lipsa unui model sănătos de implicare. E teama că dacă intri complet, ai putea pierde. Stoicismul autentic nu cere răceală, ci prezență conștientă. Să fie acolo, să simți, să iubești fără să te dizolvi, să oferi fără să controlezi, să spui ce ai nevoie fără să cerșești. Stoicul nu se închide, se reglează, rămâne centrat, nu distant, clar, nu rece, deschis, dar ancorat în sine. Detașare versus implicare. Detașarea spune, nu-mi pasă. Implicarea autentică spune, îmi pasă, dar nu mă pierd. Detașarea evită, implicarea construiește. Detașarea e tăcere din frică, implicarea e comunicare din sinceritate. Stoicismul în relație e o formă de maturitate. E să nu reacționezi din impuls, dar nici să nu fugi din disconfort. E să nu impui, dar nici să nu renunți la tine. E să asculți fără să corectezi, să fii prezent fără să invadezi, să respecti spațiul, dar să nu devii absent. În relațiile profunde, testul e acesta. Poți rămâne tu, în timp ce îl lași pe celălalt să fie el? Poți spune adevărul tău, fără să impui, fără să dramatizezi, fără să retragi iubirea? Poți să fii prezent chiar și când doare? Poți să nu te închizi când nu e cum ai vrea? Poți să alegi conexiunea nu ca pe o slăbiciune, ci ca pe un act de curaj? Întrebări pentru tine. Unde confunzi stoicismul cu distanțare? În ce relație ai devenit prea reținut din teama de a nu pierde? Ce ai nevoie să spui, dar te oprești ca să nu strigi liniște? Ce s-ar întâmpla dacă ai fi complet sincer, dar blând? Stoicismul adevărat nu cere să te izolezi, ci să fii întreg, să-ți reglezi focul, nu să-l stingi, să fii sprijin, nu salvator, să te implici fără să te pierzi. Iar în relațiile care contează cu adevărat, nu tăcerea vindecă, ci prezența sinceră,